Salutare, dragii mei, sunt Daniela Iliescu, bine v-am găsit la un nou vlog. Bună, dragii mei, sunt cu Lisa Sterb și mâine seară ne vedem la... Da. Salutare! Nu ne-ați mai văzut de mult în formula asta de 3. V-am promis la ultimul vlog că așa o să fie, toți 3. Am venit toți 4, să ne... Să zici că... Am venit să ne relaxăm puțin, adică o zi jumate. Și suntem la o cabană foarte frumoasă, o să vă arăt. Uitați ce fain se vede panorama aici. Da. Viața la sat. Am venit să mai explorăm viața la sat, că nu am explorat-o. Am venit să aduc să mulgă vacile. Știi să mulgi vacile? Cred că nu. Știi cum să mulge vaca? Nu. Invers cum... Ce faci, tata? Bă, dar ce munci ai la nas? Bă, ia șterge muncia. Ești un mucos? Zici, sunt răcit. Cine e mucos? Nu. Papa, mergi cu excavatorul? Unde pleci? Zi, papa. Vreau să fac cu voi un unboxing, pentru că înainte să plecăm mi-a ajuns un colet de la partenerul acestui video. Burga, care are cele mai mișto puse pe care le-am descoperit recent. Vreau să le desfac împreună cu voi să vi le arăt. Deci asta este ce avem pentru MacBook. Iar aici o să vă arăt prima dată husele din colecția TAF. Ei au mai multe colecții. Aceasta are un double layer și protejează foarte bine telefonul. Este ușor mai slim. Imaginea nu este deloc pixelată. La fel și ramele ridicate ale huselor protejează foarte bine ecranul. Hai să vă arăt și un close-up. Și la piece de resistance, dacă pronunț bine, sunt aceste huse pe care mi le-am comandat asortate la toate accesoriile pe care le am. Și avem aici, încep cu minunata husă. Este din colecția Elite, iar partea asta din microfibre ajută telefonul să stea cât mai bine și să nu se zgârie. La fel și această parte, care se numește Cloud Guard, absoarbe până la 90% din impact atunci când telefonul cade. Are un design foarte mișto, iar aici vă puteți alege inserția pe care vreți să o aveți. Puteți să o aveți pe argintiu sau pe auriu. Diferența dintre aceste două este faptul că cele Elite au înăuntru partea de microfibre și partea de Cloud Guard pe care vi le-am arătat. Aceasta este mai simplă înăuntru și nu are partea de microfibre. Este și ușor mai slim cea TAF. Au și o ofertă super bună pentru voi. Primiți 4 huse dacă comandați 2. Asta înseamnă că dacă vă alegeți de la ei de pe site 2 huse, 2 le primiți gratuit. Iar în plus am pentru voi un cod de reducere Daniela 15 care va aduce 15% extra reducere la husele pe care le achiziționați de la ei de pe site. Bună dimineața! Noi ne-am trezit, am ochii cât cepele, că am dormit destul de târziu și Milan s-a trezit la 8 astăzi. E un pic răcit și toată noaptea s-a foit și n-am putut să dormim, dar asta este. Am ieșit cu el afară, mi-am pregătit cafeaua și vreau să savurez aici. O să vă arăt locul superb și chiar aveam nevoie. Milan zbiară de fericire, cred că. O să vă arăt și living-ul, acolo este bucătăria. Aici este living-ul. Aici mai vine o parte așa, dar am pus-o în cameră să-l culcăm pe Milan. Superb. Este aici. O să vă arăt și camerele. Dom Cabin se numește cabana unde suntem. Priveliștea asta superbă. Aici o să-mi beau cafeaua. Iar aici este Milan, care se uită la bulele din jacuzzi. Avem și jacuzzi. Și o priveliște minunată la țară, Doamne, la munți.
foarte frumos. Mai avem acolo în spate o zonă de terasă cu grătar. Foarte frumos este și aici. În trambulină pentru copii. Grătarul și zona aceasta de relaxare. Avem și jucării pentru copii. Aici stăm astăzi și mâine. Uitați și cu cine am așteptat gazdele noastre. Cu plăcintă de casă, foarte bună. Am mâncat Milan, cred că două din astea mari ieri. Unde mergem? Să vedem vacile? Vezi cum rumegă? Da. Unde mergi? Unde ai plecat cu bagajul? La plimbare? Unde ai plecat? La plimbare. Hai să urcăm. Hai sus. Hai. Sus. Sus. Uite focul, mami! Cum stingi focul? Cum stingi focul? Cu apă? Da, cu apă. A, uite aici, sus. A, uite. Deci avem aici un porc direct din Guinea l-am adus. Hai mai aproape, Ana, să-ți arăt. Topul de pe lume. Topul de pe lume, așa ceva numai la Cluj, vezi. Că n-am pus grătarul. Da, Black Angus. Black Angus. Topul de pe lume. Vită ca la Cluj nu mai este nicăieri. Nici în America nu găsește așa ceva. Te pupăm. Cum îl cheamă pe omul ăla? Să-l pupăm. Avram, te pupăm, Avram. Hai să vedem ce mai avem aici. Facem unboxing la carne. Facem unboxing acum. Reclamă la moldovan. E de la moldovan? Da, de la carne. Da, de la moldovană. Topul de pe lume, mă. Da. Uitați. Acolo ce-i scăriță? Uitați aici, nici scăriță. Nici nu știu cum se numește carnea. Ăsta face guiți. Asta îi zici că e bacon. Ăsta face guiți. Și ăsta face piu-piu. Cum i-a scris la ăla pe TikTok. Că cu un veterinar bun în 2-3 zile trezește vaca. Da, că trăiește vaca, că era prea în sânge, știi? Că ăsta comentariu, bă, cu un veterinar bun, asta pleacă din parfurie de imediat.
Focul pregătit, dar a început ploaia. Topul de pe lume aici. Ana, hai mai aproape. Dă-o, Doamne, curată. Dă-o, Doamne, curată, da. Avem carne, avem tot ce trebuie, dar nu mai putem să mergem după cartofi, că ne plouă. Ia uite. Acum pe seară au venit și niște prieteni de la, pe la noi, au început să plouă foarte tare. Am tăiat cartofii cu Patricia. Uitați-o pe Patricia acolo. Am făcut o salată de fructe și stăm în casă până termină băieții grătarul. Terminat și masa cu bine. Ignorați că cartofii arată cum arată. Carnea arată cum arată. Suntem. Dar cine suntem... e grătarul? Andrei, nu eu. Da, da, da. Topul de pe lume, doar la Transilvania. Ara, mai aproape. Da, că vin, chiar vin să fac ceasul. Haideți, luați loc, dragii mei, că mi-e foame, eu nu ce să zic. 3.000 de lei. La 3.000 de lei. Puteți vedea. Puteți mânca toate coastele astea. 3.000 de lei, tot porcul. Tot porcul e 3.000 de lei. Sau toată vaca. Poftă bună vă urez. Ziceți mulțumesc că v-am făcut de mâncare. Da, chiar. Eu cu Andrei, mulțumiți. Dar recunosc că ați fost prima dată la domnul ăsta cu învețe și după aia... Prima dată am fost la Avram sau cum zice? A fost. Ziceți una, hai că uite vă băgăm pe vlog. Ori veni niște colindători la noi, uite, niște oameni de aici din sat. Din sat sunteți, nu? Da. Haideți dumneavoastră, haideți. Bravo, uite ce colindători în august, sau ce, stai, mai. Milan. Haideți facem. La ce? Facem o poză cu Bogdan. Hai Milan. Și s-a terminat această mini vacanță, cum se spune. Mini extra mini. Uitați-vă pe unde mergem. Am luat-o pe scurtătură, cum ar veni, ca să facem mai puțin, dar să vedem acum ce scurtătură. Îl scuturăm pe Milan. Ce râde. Îți place, mai? Ce-a, Milan? Vă pupă familia Flintstone. Vă pupă, să ne oprim pe loc. Da. Vă pupă, vă mulțumim că v-ați uitat la vlog. A fost mai scurt decât de obicei, că am avut numai o zi jumate. Adică jumatea deja e acum. Trebuie să vedem cameraman data viitoare. Da. Și mai mult am vrut să ne relaxăm, nici n-am postat nimic, nicăieri, dar o să vă arătăm și unde am fost pe Insta. Dom Cabin, dacă vreți să-i găsiți, o să vă las... Foarte, foarte fain. O să vă las Instagramul lor, să-i găsiți, e foarte frumos aici, o cabană tip A. Și se aproape de Cluj. Că, da, la o oră de Cluj. Am zis că mai mult vrem să ne relaxăm, dar am filmat și pentru voi, că nu ne-am mai văzut de mult în formula asta de 3. Vă mulțumim! Vă pupăm! Zi, Milan, pa, pa! Pa, pa, zi, pa, pa! Are muza, n-ați nu vrea.